Salutare lume, numele meu este Albert, să facem o promovare a canalului. O să jucăm mai pe înțeles un episod din Skywars, primul episod de pe canal. V-aș ruga să nu ezitați să apăsați butonul de like, să-mi scrieți în comentarii, adică să vă abonați în primul rând, să-mi scrieți în comentarii ce jocuri vreți să joc. Jocuri pe telefon, desigur. Eu o să joc orice, mai precis, mi-am instalat un joc pe nume The Heroes. Îmi place, e foarte bun, mă uit la un youtuber care îl joacă și am zis să-l iau și eu. Și cam atâta vreau să vă spun să faceți și să vizionați jocul, cum joc, cu plăcere, fiindcă nu o să fie ultimul, o să postez foarte. Bine, scrieți în comentarii, Albert postează, eu o să postez. Am un skin destul de șmecher, am și capă, dar am un bug care nu pot să văd și nu știu de ce. Am să vă dau și vouă un cont la toți, nu o să fac la fiecare, că fiecare e destul prea. Uite, la hacker, dat. E hacker, ce să fac? Are fly. Hai să mergem să-l batem. Uite, nu ia nici armură și vine cu fly-ul el, bă. Dă-te, bă, afară. Hai. O mă bate asta. Cam o idee. Hai să facem așa. Și când vine... Să nu vină pe aici. Sau nu, hai să... Dai că iau de... Hai mă, nu mai zbori. Fiindcă se vede că zboară, fiindcă n-a pus nimic la spam, ia uite. Te-am confundat, bă, Gogule, bă. Tipul ăla am crezut că e full diamant. Holy fuck you. O să dea... mai vine unul. Și ăsta o să mă... Să mă moară. Încă n-are armura de 4 ori mai bună ca a mea. Ce vrei să fac? Bă, hai să-l omorâm totuși. Hai să dăm în el, că se poate! Hai, bă, ce face? Uite, bă, cât am dat în el. Ok. Vin mulți. Hai la mine pe insulă, că nu-i bine. Spun unde sta. Era să mor. Frate, glumește, am lag. Hai că vine unul pe mine. Ce am făcut eu? Vin doi. Dă-te... Ce prost e ăsta. Vezi că mor amândoi și eu îl omor pe ăsta. Ok. E lag. Lag mult. E așa cum apar undeva. Hai să luăm, hai să punem armura pe mine. Asta e cea mai important. N-am pantaloni mai buni. Ok. Hai să mergem să-l omorâm și pe tipul ăsta. Hai mă, dă să vin. Dă să vin la tine dacă ești tu șmecher. E bine. Dacă mă las aici sau dacă nu mă aruncăm voi. Fuck you. Bă, mă moară ăsta. Dacă mai dă ăsta odată, ăla sunt. L-am omorât! What the fuck? Nu știu ce a fost asta. Ok, hai să vă arăt jocul. Bine, unii dintre voi cred că îl știți. Asta este. Asta de aici. Am zis hai să îl iau și eu, o să filmez, cred că azi un episod din el. Și cam atât cu episodul de azi. Nu uitați să îmi scrieți comentarii ce joc vreți să joc și pa!